procurorul general Alex Florența îi solicită președintelui Klaus Iohannis aviz pentru începerea urmăririi penale a lui Ion Iliescu în dosarul Mineriadei din iunie 1990, inițial, în iunie 2017. Fostul președinte Ion Iliescu a fost trimis în judecată pentru infracțiuni contra umanității, alături de fostul premier Petre Roman și fostul director Sri Virgil Măgureanu. Însă în decembrie 2020, Înalta Curte de Casație și Justiție a decis restituirea dosarului la parchetul militar pentru refacerea. De la zero a anchetei, judecătorii au decis atunci anularea tuturor probelor strânse de procurori, fiind constatată nelegalitatea rechizitoriului prin care Ion Iliescu a fost trimis în judecată. Alături de Petre Roman, procurorii trebuie să refacă întreaga procedură, inclusiv să ceară aviz de la șeful statului pentru punerea sub acuzare a lui Ion Iliescu. Procurorii militari susțineau că, în zilele de 11 și 12 iunie 1990, autoritățile statului au hotărât să declanșeze un atac violent împotriva manifestanților aflați în piața Universității din București, care militau în principal pentru adoptarea punctului 8 al proclamației de la Timișoara și își exprimau, în mod pașnic, opiniile politice, în contradicție cu cele ale majorității care forma puterea politică la acel moment, conform parchetului militar. Atacul a fost pus în practică în dimineața zilei de 13 iunie 1990. Având următoarele consecințe, moartea prin împușcare a 4 persoane, vătămarea integrității fizice sau psihice a unui număr total de 1388 de persoane, privarea de dreptul fundamental la libertate, din motive de ordin politic, a unui număr total de 1250 de persoane. Fostul președinte Ion Iliescu era acuzat de procurorii militari că el este cel care a dat ordinul pentru evacuarea în forță a manifestanților din piața Universității, inclusiv prin folosirea unor muncitori din marile întreprinderi din București.